Tu m-ai făcut miloc, mă? Îi vezi că mă și enervez acum. Lasă-mi te mai enerva, nebunule, că ți-e sparge cumva frăvenă pe la tâmplă și n-are cine să facă coliva. Da, profesoară, vă zic, omul e vai mama lui, n-are pe nimeni pe lume. Bă, dar du-te, bă, acasă, bă, că dacă stai și tu la coadă, bă, că am ajuns înaintea ta. Ce coadă, domnule? Haide, mă, doamnă profesor. Nu mai faci jocuri de-asta de fată mare, că nu ține cu mine. Eu m-am săturat de limbajul ăsta suburban. Eu nu înțeleg despre ce vorbiți. Haideți, doamnă, Nu despre înțeleg. ce vorbim, că se știe că aia. La coadă, la fericire, cum ar veni, am venit și noi să ne băgăm să facem care drept. A fost și Vasile pe aici, că am văzut filmarea, nu mai dați cotită cu noi. Filmarea? Da, mi-a arătat Ardiles când ați intrat frumos în casa alea, a intrat... Bine, că după aia a tras drapele și nu s-a mai văzut, dar ne-am închipuit și noi, că vorba aia, văd și noi filme. Da, domn primar este un om discret și n-a vrut să se știe că a fost aici. Deci recunoști. Recunosc, suntem oameni maturi, suntem stăpâni pe ce facem, nu dăm socoteală nimănui. Care Dar foarte bine, asta ziceam și eu, că suntem oameni maturi și asta vreau să recunoști, asta e tot. Da, recunosc. Da. Dar, sincer să vă spun, nivelul la Vasile e cam jos. E jos? Da? Cât de jos? Jos de tot. S-a lăsat. E? Bine, pe de-o parte, la el e de înțeles că n-am mai avut parte de mult de așa ceva. Dar să uite chiar tot? Cum adică a uitat? Dar n-ai Ce cum să Cum uiți. auziți? A luat pixul în mână și s-a uitat pe pereți. Păi e normal așa ceva? Nu e normal, bă, Bobiță, dacă mă vezi că ajung în halul, Ți-o tai. pușcă, mamă. Da. Bă, pușcă, nu te trăit așa, adică, bă, Măi, la el e și vârsta. Ce vârstă, că e cu Da. 3 ani mai mare decât noi. e puțin mai mare ca noi, adică eu mă gândeam că te lasă de la 80, nu de la 50. Nu Da. e... Sunt unii care la 2 ani după ce termină liceul nu mai știu nimic. N-are cu Nu păcerii să există. uscăm mâna, dar ce dragă să te Bine, eu o să am răbdare cu el și o să-l aduc pe linia de plutire, dar o să fie greu. Mai ales că eu am fost taxată mai mult pe tineret. Da, să știți că eu le știu pe toate, adică eu știu exact toate Și eu- etapele, eu n-am uitat nimic, eu adică știu, eu le-am stai, în mă, cap puțin, că le deci exersez în fiecare. ascultă-mă un pic, mă, că și eu știu. Deci dacă vreți să-mi dați lucrarea de control, acum pe loc. Deci acum... Că m-ați făcut curioasă, chiar vreau să știu care vă e nivelul. Oh! E sus de tot, la mine Nu, eu nu bubuie, vreau să vă deci- dau mare acum, dar eu vă dau niște numere de telefon de la niște doamne care chiar e profesoare, care să zică că nu m-a făcut de Să râs. întrebați de mine. Da. Care cum a venit. Dacă mănânc și mici ăștia, fai de capul meu, mă duc. Bun, hai să intrăm, hai. Da, nu, e, Bobiță, du-te că n-ai rost, să aștepți că o să dureze. La 4, mâine, Ce să poate. aștepte, domnule? Haideți amândoi odată. Amândoi? Da. Noi, Oh, că sunteți nebună, doamna profesor. Despre voi Vă ce să atacă spun? hienii. Eu n-am auzit în viața mea oameni de vârsta voastră să spună că fericirea lor e matematica. Poftim? Da. Cum? Păi, cine a spus că ați venit la coadă, la fericire? Că Păi Ba da, da, dar... eu asta am făcut cu Vasile, matematică. Matematică. Ia uite pe cine avem noi aici. Ce faceți, mă, băieți? Bă, nu vă mai uitați așa la mine, că știu eu ce zic. Vouă v-au ieșit analizele proaste de la băutură, că băutura strică tot în tine. Ce băutură, băi, ce ai, o bere, două pe zi, asta e băutură. A, o bere două. Atât aveți voi, o bere două. Păi, și o țuică. Mică. Da, dă poftă de mâncare. Ia uzi, da, de poftă de mâncare. Bă, Gelentanu, bă, firicele, noi fi eu vreo deșteaptă, dar nu mă luați chiar așa de proastă. Bă, dar eu nu știu cât beți voi, mă. Bă, dacă pe ea lomița ar curge bere, bă, voi doi ați fi cei mai mari marinari din lumea întreagă. Bă, Celentanu, tu știi de câte ori te-am văzut eu pe tine căzut în șanț? Pe mine? Pe tine, că nu știu cum să face, dar casa mea e mereu în drumul tău. Și de cât ajungi acasă să te culci, bă, te trântești acolo în șanț. Și tu, firicele? Bă, tu și câte dimineți din an te caută pe tine nevastă ta? Cât? În jumătate din ele, cel puțin. Așa că nu mă luați voi pe mine cu chestii de-astea, că eu am stat pe lângă Bobiță la cârciumă și ca voi am văzut cu sutele. Deci vouă v-au ieșit analizele proaste de la băutură. Și băutura, vă zic, strică tot în om. De la ficat la ten. Și mai strică și căsnicii. Dar asta e altă discuție. Asta că m-ați întrebat. Eu știu toate lucrurile astea pentru că urmăresc un doctor care dă sfaturi pe internet. Așa că dacă vreți analize bune, nu mai beți băutură. Hai, pa! Ce zici, mă, tu pe oasă? Uite, bă, și tu, mă, la ea. Da, da.
Bă, dar știi ce mă gândesc acum? Dacă are dreptate, mă? Are sau nu are dreptate? Ce? Adică noi avem analizele proaste de la băutură și tutun? Ce, mă? Ce, mă? Bă, hai, mă, bă! Nu. Hai, mă, nu fi copil! Hai, mă, așa zic și nu eu, e, mă. mă, ce ai, cum, ce? Nu, vorbești, mă? hai, nu, n-are, Băi. dragi, nu e, mă, Păi, mă, deci de la sare, nu, de la aer, nu, de la școală, nu, de la... Stop! Ce e, mă? Și eu de ce avem analizele proaste? De ce, mă? Nevastă ta stă cu gura pe tine? Nu, stop, 24 din 24. Și soacră mea la fel stă cu gura pe mine. Țaca, țaca, păca, țaca, păca. Ce este ăsta? Stres! Stresul? Ne crește glicelinele. N-a făcut! Stresul e de vină, că catabol la universal. Băi, e sigur? Bă, sigur, Nu că asta merge. Altceva chiar n-are ce. Altceva chiar n-are Are ce. dracu că am lămurit-o. Nici n-are de unde, mă, în altă parte. Stresul, bă! Dacă tot am lămurit-o pe mă, văd că... Bă, haide, bă, să dă stresul jos. Așa, bravo! Tu nu ești sănătos la cap, mă? Faci matematică cu femeile, mă? Bobiță, gene, pe cuvântul meu, pe doamna profesor este om serios, mă, și eu la fel. Matematică și atât, jur. Păi de ce, mă? Chiar, mă, de ce, mă? Bă, dar nu mai spuneți amen, da? N-am bacul luat, mă, pe cuvântul meu. Și vreau să trag tare pentru anul, dar rămâne secretul nostru. Sau vreți să rămâne și voi, a? Că mi se pare că nici voi n-aveți bacul. Hai că nu l-aveți luat, este? Ia, adică ce să învăț matematică să iau bacul, mă? Da, mă. Ia... Băi, voi simțiți mirosul ăsta de ars, mă? Ia. E de la mine, am lăsat la popol. Mi-am... Doamna profesoară, ca idee așa, să știți că nici eu n-am bacul luat, dar sunt bine așa. Adică până acum am dus-o bine. Mie că dacă stau, îl iau și după aia limita îi cer, o dau în altele cu alții ciucea, țurani, ăștelați care lăsați, faceți voi radicale nebunilor până voi iese până la... Ce-a fost asta, domn primar? Dumneavoastră aveți bacul luat, eu vă știu foarte bine situația. Doamna profesor, poate că la școală sunteți foarte bună, dar în viață lucrurile stau altfel. Păi dacă aflați ce nu trebuie, ce plan de schimbare în politică, m-ar da afară în secunda 2. Și așa e mai bine să creadă că sunteți prost și fără bac. Exact. Nu că mai bine, este mult mai bine. Acum că am rezolvat totul, rămâne cum am stabilit, da? Da. Să rămână, ne vedem mâine. La revedere. A intrat aia pe felia mea? Doamne ferește! Eu sunt? Atunci și căuta. A, atât ai? Doamne ferește că aveai mai mult. Atât. Mi-a zis eu, mai zic aia că nu era vorba de mine. A, Eu am o vagă bănuială că tu nu mănânci, că n-ai bani pe tine, că dacă te întorc acum invers, nu pică una de 1 leu din tine. Ia, uite, Bobiță, taci, băi, gata, Stai mă. puțin, mă, că mai avem text, mă, băiatule, stai puțin. Așa, nu mai mișc. Stai că mai e. Mai e, mă. Mai e până acolo. Eu o scurt. De la mine, de la bani în față. Dar vezi că e și ne suprapune foarte mult.